Jurizările reciproce s-au încheiat, iar acum ultima gazdă, Laura, deschide decernarea. Bine v-am regăsit pe toți. Mă bucur foarte mult că v-am cunoscut. Ne-am cunoscut puțin acolo, cu mici, cu calități, cu defecte, așa cum suntem. Nu e ușor să cunoști 4 persoane dintr-o după zi pe alta și să-ți dai seama ce fel de persoane sunt. Acele poze pe care le-am făcut, prostindu-ne puțin, ca să zic așa, au fost cu un scop. Am dorit să las fiecăruia câte o mică amintire, așa cum am primit, cred că de la aproape toată lumea în parte. Eu voi avea această poză de grup, voi păstra această poză de grup cu toți. Oh, ce frumos! În care eu zic că se simțea o stare de bine și... Foarte frumos, sigur. Chiar foarte frumos. Nu prea pot să mă mișc atât de mult, așa că o să vă rog frumos să-i dați și doamnei Mihaela. Păi poate-i mai în moi inima. Poza. Sper să vă placă, doamna. Ce frumos, foarte frumos, foarte frumos. Mă stă bine cum o stați. Da. Eu sunt ăla, vai ce foarte frumos aici. Cum tu zici așa ceva, mă? Bă, îmi stă foarte bine cum o stați. E falsă, da. Nu e natural. Nu, este falsă. Foarte... E superbă. E falsă, nu e naturală. Următoarea este pentru Adi. Poftim, foarte Adi. Geta. Getuța. Ia să vedem. Getuța. O poză fan. Foarte drăguț. Exact așa cum sunt eu, fan. Foarte mișto. Nu am considerat că o poză serioasă ne-ar caracteriza, exact, ca da, să zic așa. Da, foarte bine, ai avut deci, o idee bună. Foarte mai, tare poza asta, mersi. Cu prostele, mai cu... Și mai ales că pe fundal este acel tablou de care am fost foarte impresionată. Exact. Foarte da. Frumoasă. Foarte da. Frumoasă. Mulțumesc. Și da. Domnul Laurel. Da, mulțumesc. Poate de la așa cadou vă mai trec emoțiile și încep amintirile frumoase. Cât despre premiu, aflăm imediat câte ceva. Sub acest minunat aranjament, cu polă, da. Există o pașică, acest minunat papirus. Și scrie chiar sub, uite, cred că o să pun aici, o să fie perfect. Aici este și acest premiu. De gazda perfectă, 10.000 de lei. Deci, să începem. Cei din urmă vor fi cei din tâi. Pe locul 5. Într-adevăr, cred că o să fie o surpriză pentru toți și pentru mine este o surpriză, dar este un concurs. Eu mă aflu pe locul 5. Oh, wow. Laura s-a clasat pe locul 5 meritat, din punctul meu de vedere. Un loc 5 meritat? Da, pentru mine a ieșit, ciorba nu a ieșit deloc. Comportamentul ei față de Ana Mihaela pentru mine nu a fost apropiat. Cred că s-a format un complot împotriva mea. Cred că merita locul 3. A avut mici greșeli, aluminiu pe desert, din punctul meu de vedere vorbesc. Ok, mulțumesc. Chiar dacă mâncarea ei, să zicem că a fost bună, dar nu a fost chiar o gazdă perfectă, să zicem așa. Eu nu mai comentez, a trecut, momentul e trecut. Mergem înainte, viața e frumoasă și mergem înainte. Îți doresc succes în viață. Mulțumesc. Poate ne spui și ceva regretabil? Cu regret, îmi pare rău că am fost atât de dură cu tine. Doamna Mihaela, de la început eram sigură că o să-mi caute notă în papură din toate punctele de vedere. Mihaela, ea, cred că i-a dat punctajul minimorum. Nu mă așteptam ca o tânără să fie atât de agresivă cu o femeie mai în vârstă decât ea. Consider că am fost o gazdă mai bună și decât Geta și decât doamna Mihaela. Iar ca evidentul să fie evident de-a binelea, Geta își spune și ea părerea. Pentru mine singurul lucru care nu mi-a plăcut a fost ciorba, care nu a ieșit chiar pe placul meu și da. Singurul problema care am avut-o e cu unghiile, pentru că nu știam dacă a fost foarte igienic atunci când ai gătit. Geta, bănesc că m-a punctat foarte slab și a găsit acel motiv, din punctul meu de vedere, puțin penibil. Doar de dragul de a încerca să se salveze, să nu fie ea ultima. Ai făcut mâncare, te-ai străduit, numai că nu prea ți-a reușit. Când mă gândesc la acest complot, cred că doar domnului Aurel nu i-aș acorda o vină. Pe locul 4, cine credeți că se află? Eu. Hai că eu sunt. Nu, este Geta. Eu sunt. Păi, mai contează acum care e 4, care e 3. Locul 4 este suficient de bun. Nu am gătit absolut nimic, pur și simplu. Felul peștele a fost fiert, legumele fierte nu e pentru mine, e un fel de mâncare, dar nu a fost gătit. Și aperitivul la fel, totul cumpărat.
nu este, nu a fost nimic gătit. Asta e punctul meu de vedere. Aperitivul? Ce a făcut la aperitiv? Despre ce vorbim? O roșie cu brânză? Pe bune? Eu le-am oferit o mâncare simplă. Mie îmi place să mănânc puțin mai sănătos față de alții. Și din cauza asta le-am oferit și mâncarea asta. Ia să vedem pe trei. Cine credeți că o să fie pe trei? Nu știu. O presupunere. Poate au rămas trei persoane. Poate că eu, poate deci doar noastră... Mihaela. Eu. Adi, tu ce zici? Eu am spus doamna Mihaela. Doamna Mihaela, da, ok. Și eu zic că eu. Așa este. Dumneavoastră sunteți pe locul 3. Sunt pe podium, e perfect. Să spunem că a meritat locul 3 prin prisma faptului că a gătit ceva mai mult. Eu încerc să vă fiu o gazdă perfectă. Dacă am reușit cu mâncarea, m-aș bucura foarte mult. Dacă ce nu am reușit, eu vreau să vă simțiți bine în largul dumneavoastră aici la mine. Zici tu că n-am și... Să ne împrietenim cât mai mult. M-am străduit să fac o atmosferă, fiind pentru prima oară în viața mea, în anturajul meu, atât am putut eu să... Nu i-am cunoscut și chiar n-am știut cum să mă comport. Doamna pur și simplu a încercat să saboteze pe toată lumea, să facă totul cum a vrut ea și cam atât. Tarien, dacă mănâncă carne, dacă nu mănâncă carne. A fost greu, da. Noi am învățat pe parcursul săptămânii în greșelile celorlalți. Chiar sunt mulțumită de locul 3. Mulțumesc frumos, îmi pare rău că n-am fost perfectă, poate nici gazdă, nimeni nu-i perfect. Detaliile le-am scăpat. Micile detalii. Eu m-am străduit, am putut tare să cuprind tot, dar n-am reușit. Eu îmi cer față de voi scuze că am greșit și asta e. Mulțumesc oricum pentru locul tău, sunt mulțumită. Nu o cunoșteam, nu știam ce tip de persoană e. Mie îmi pare foarte rău, acum suntem prieteni și sunt sigur că voi rămâne. E o persoană, o doamnă foarte sufletistă. Să nu vorbim aici despre igienă, să zicem că unele detalii, la unele detalii nu am fost atentă. Nu că-l merit, este super, super, super loc. Sunt pe podium. Dar poate aveți chef de niște speculații. Cine credeți că dintre cei doi domni a câștigat acest concurs? Am rămas doar eu cu Aurel și pentru mine Aurel este câștigător. Eu sunt convinsă că premiul întâi l-a câștigat Adrian. Nu pot să spun că nu a fost bine la... Dar eu n-am mâncat și nu puteam să spun. La el am mâncat. L-am apreciat și pentru momentul care l-a creat și pentru... Ne-am dat din start 10. Și vreau să mai faci o dată. Vă promit că o să vă mai fac, doamnă. Mulțumesc frumos. Câștig, nu câștig, vă... Eu consider că el merită premiu. Voi rămâne prieten cu doamna Mihaela și cu Aurel, sigur. Sigur, sigur, sigur. Da, într-adevăr... Deși nu am agreat acele paste. E doar cerneală de sepe, dar să știți că nu are nicio legătură. Cum cerneală de sepe? Da, da, cerneală de sepe. Vine să dau mâncarea puțină apoi, pe da, care am degustat-o înapoi, dar sper să nu fac pe aici vreo scenă. La fel, și eu sunt de aceeași părere că vei câștiga Adi, fără supărare domnul Aurel. Deși nu am fost pe placul meu acel meniu, am această părere. Acum nu știu. Ne-am străduit destul de mult ca să facem o mâncare bună și pe placul invitațiilor. Cred că câștigă domnul Aurel. Și eu am zis, pentru că am făcut niște mici greșeli care, bine, din neatenția mea, care m-au costat, ca să zic așa, ceva. Așa ceva? Îl aruncam la gunoi, îmi pare rău. Eu nu puteam să pun așa ceva pe masă. Să fie fără... Eu nu ți-aș fi adus. Nu contează, mie nu-mi place așa ceva. Între mine și Adrian, locul întâi, după mine, ar trebui să-l câștige Adrian. Tot ce pot să vă spun eu e că între locul 2 și locul 1 e o diferență de doar un punct. Oh, wow! Oh, wow! Nu pot să cred. Ce strâns. Diferență de un singur punct. Acum e suspans. Eu în acest moment, înainte să citesc aia, vreau să-i aplaud pe amândoi. Și eu la... Da, mulțumesc! Bravo! Felicitări! Cel mai bun bucătar este bărbatul, nu? Da. Mi se pare cum... Ai lacrimi în ochi? Da, mă, da, de ce? Nu, mă aflat că e un singur punct în tren, nu știu, mi se pare ceva foarte... E puțin, ți se pare puțin nedrept? Nu, mi se pare foarte emoționat chestia asta, că e foarte strâns concursul. Și eu am spus că și vreau să câștigi Adrian, deci nu e... Mă bucur foarte mult că trebuie să dau o veste bună. Pe gazda perfectă a acestei săptămâni o vom cunoaște și noi în cele ce urmează. Și câștigătorul este Adrian. Bravo, Adrian! Bravo. Am știut de la început. Felicitări!
Felicitări! Mulțumesc frumos! Te felicită să te pup! Ai meritat! Felicitări! Ai meritat! Chiar dacă mâncarea nu a fost pe placul meu, cu siguranță a fost pe placul celorlalți concurenți. Oricum rămâne prieten în continuare. Bineînțeles că rămâne prieten. Adi! Ai văzut că am spus? Imediat, scuză-mă! Am spus că totul e de la Dumnezeu! Îl felicit pe Aurel, s-a străduit, cu toate că n-am mâncat la masa lui, pentru că a fost o mâncare grea pentru mine. Băi, stai, s-au întâmplat, ți s-a ars totul acolo și uite, toate se întâmplă cu un scop. Da, voiam să vă spun ce... Ai început ce... cu cheia și uite unde ai ajuns. În primul rând, vă mulțumesc tuturor. Pasiunea lui acum a avut o notă foarte bună, a luat marele premiu. Am împărțit oarecum în mintea mea premiul acesta, voiam să vă spun ce am de gând să fac cu el. 2500 de lei din premiul acesta vor merge către Aurel. Da, știu că trece o perioadă foarte grea și are nevoie, din câte am înțeles. Nu e obligație, dar da, îi voi da banii lui Aurel și Aurel va fi la fel ca tatăl meu și sunt sigur că măcar o dată pe săptămână va veni la mine acasă, pentru că am aflat că cimitirul unde rudele lui, sora lui și mama lui sunt înmormântate este chiar aproape de casa mea. Cu 2500 voi cumpăra un cuptor nou pentru că am nevoie. Păi, dar e primul. Dar mai bine repar pe ăsta. În primul rând. Și restul, nu știu, mă gândesc că vă voi anunța în viață. Să fiți duminică pentru duminică la botez. O scurtă vacanță, da, exact, cu familie. I-am și spus de la mulțumesc frumos, sunt foarte emoționat. Să fiți sănătoși. Adrian, îți felicitări. Mulțumesc frumos. Te felicit, Adrian, pentru premiul câștigat. Chiar ai meritat. Am regretat toată noaptea că ți-am dat nota 6, iar eu să dau 7, sincer. Și când mi s-a spus că mă gândeam sincer, dacă eram eu primul loc sau tu, știam că punctul acela făcea diferență. Dacă îți dam 7, cum mi-aș fi dorit, când am ajuns acasă și mi-a părut foarte rău, eram la egalitate de puncte. Am înțeles, da. Este un om cald și sunt convinsă că are și cuvânt. Uite, acum problemă, ar fi făcut oricum... diferență. Da, ar fi făcut o diferență. Deci un diferență. Și îmi pare rău, recunosc. Vreau să spun ceva, că recunosc, nu contează. Nu. Deci nu contează și îmi pare bine că ai câștigat și gestul tău e foarte frumos. Este ceva suprem. Felicitări, adică, foarte și frumos. Eu să știi, deci ai văzut că sunt un om sufletist. Mulțumesc pentru tricou. Și vezi, am luat, pentru că ai spus și ai făcut un cai italienesc, observ că l-am luat azi, în ultima zi, acest tricou, l-am păstrat special. Regret și acum nota pe care i-am acordat-o nu este corectă. Nota mea pentru Aurel este 6. Da, e o diferență destul de mare. Nu cred că meritam nota 6. La cât m-am străduit să fac, am avut niște preparate destul de complicate de gătit. Eu i-am dat lui Adrian nota 9. Nota mea pentru Adrian este 9. Mulțumesc frumos! Chiar dacă nu am mâncat din primul preparat sau din al doilea, dar am mâncat peștele și mi-am dat seama că ai pasiune pentru gătit. Iată și punctajul gazdelor care ne-au ținut companie în această săptămână. Fără felul 2, Laura s-a ales cu 19 puncte. Geta a acumulat 20 de puncte, iar tradiționalismul Mihaelei a adunat 22 de puncte mari și late. Ardeii lui Aurel și a sa prezență i-au adus 26 de aprecieri. Adrian este gazda perfectă a săptămânii cu 27 de puncte câștigate.